Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dacă vrei, hai să ne rugăm. Tată Ceresc, mulțumesc pentru această dimineață. Mulțumesc pentru că avem viață, pentru că am primit-o de la tine. Mulțumesc pentru viață și mulțumim pentru cuvântul tău, care este o candelă la picioarele noastre. Ochii noștri să fie deschis, să nu umblăm în întuneric, pentru că cel care umblă în întuneric nu vede unde se duce. Dar dă-ne lumina să vedem unde ne ducem și dacă destinația este unde vrem să ajungem, să continuăm. Dacă nu e bună, să schimbăm. Amin. Destinația unui om în viața de acum, în viața viitoare sau în secolul care vine. Destinul unui om depinde de un singur lucru. Nu de 10, nu de 5, de un singur lucru. Destinația ta, unde vei ajunge în viitor, depinde de un singur lucru. Depinde de ceea ce urmărești tu cu râvnă acum. Când văd ce urmărești, nu am nevoie să am nu știu ce aptitudine extraordinară să-mi dau seama unde o să ajungi. Destinul unui om este exact determinat de asta, de ceea ce urmărește el astăzi. După ce alergă, în această dimineață aș vrea să-ți pun această întrebare. După ce alergi tu? Voi citi un text astăzi care o să ne ajute poate fiecare dintre noi să răspundem la această întrebare capitală. După ce alerg eu? Pentru că există doar două lucruri după care poți să alergi. În aparență poți să-ți se pare, poți să alergă după doi iepuri. Dar într-adevăr, această expresie, un om nu poate alerga după doi iepuri în același timp, este foarte adevărat. Există doar două lucruri după care oamenii alergă. Și în această dimineață faci parte ori dintr-o categorie, ori din alta. Nu există cale de mijloc. Suntem tot în introducerea textului. Cartea care o să citim, în curând vom începe să o citim, dar ar fi bine să răspundem mai întâi la această întrebare pentru fiecare dintre noi. Până la urmă, după ce alerg eu, ce caut eu? Și du-te dincolo de răspunsurile aparente. Pe caut să reușesc profesional sau să reușesc să mentenez o familie, să reușesc în viață, să reușesc spiritual, să fiu un creștin bun și așa mai departe. Dar du-te dincolo de aceste răspunsuri și uită-te mai adânc. Cu adevărat, după ce alergi? Și pentru a răspunde la această întrebare, ne va ajuta un text din 1 Samuel. Îmi place foarte mult textul acesta, pentru că pentru mine textul acesta este așa un rezumat în câteva fraze la viața fiecare om. În câteva fraze. Fiecare om se va regăsi aici. Hai să citesc. 1 Samuel, capitolul 9. Era un om din Benjamin numit Kish, fiul lui Abiel, fiul lui Tzeror, fiul lui Becorat, fiul lui Afia, fiul unui Benjamit, un om tare și voinic.
El avea un fiu cu numele Saul, tânăr și frumos, mai frumos decât oricare din copiii lui Israel, și întrecea pe toți în înălțime de la umăr în sus. Magarițele lui Kish, tata lui Saul, s-au rătăcit. Și Kish a zis fiului său Saul, ia cu tine o slugă, scoală-te și du-te de caută magarițele. Înainte zicea margaritare, două chestii diferite. Între margaritare și magarițele. Du-te și caută magarițele. Atunci, în vremea aceea în Israel, animale care creșteau oamenii, cum ar fi boi, oi, magarițele, erau importante. Da? Nu e vremea unde oamenii au mașini, unde există firme mari sau, cum se zice, industrii mari de producție. Nu exista asta atunci. Uneori chiar bogăția unui om se măsura în funcție, de exemplu, de câte animale sunt în turma lui. Deci, animalele erau o bogăție, era ceva prețios atunci. Când s-au pierdut magarițele lui Kish, el trimite pe fiul său, zice, du-te după ele, caută-le. Cu alte cuvinte, du-te, caută-le și găsește-le. Și tânărul Saul, el zice, e tânărul Saul începe o căutare. Caută animale. Magarițele reprezenta tot ce putea să le ajute la nevoile trupului fizic. Reprezenta bogăție materială. Și fiecare om începe viața lui alergând după magarițele. Așa începem viața noastră. Când, de exemplu, eram, să zic, la gimnaziu și trebuia să dau examen ca să trec la nivelul superior, alergam după magarițele. Când trebuia să dau bacul și vreau să am bacalaureat, alergam după magarițele. De ce? Pentru că în mintea mea, ok, trebuie să ai bac. De ce? Pe ca să mergi la facultate. De ce? Să ai o diplomă. De ce? Pe să ai un job bun. De ce? Să ai un salariu bun. Să poți să-ți construiești o casă, să faci asta. Sunt magarițele. Tot ce răspunde la nevoile materiale, la nevoile trupului. Și fiecare om începe căutarea lui. Așa. Alergăm după magarițele. Și nu este rău. Nu este rău la început. Devine rău când toată viața noastră alergăm doar după magarițele. Deci alergăm doar după ceea ce va răspunde la nevoia trupului nostru fizic. Și un lucru interesant. Și voi citi aici un verset care cu siguranță este o experiență. Dacă nu te-ai născut, francez zice de la dernière pluie. Dacă nu te-ai născut când a fost ultima ploaie, adică ești deja pe pământ de ceva timp, cu siguranță ai experimentat ce va experimenta aici Saul. Uite, Saul a trecut prin muntele lui Efraim și a străbătut țara Shalisha, fără să le găsească. Au trecut prin țara Shalim și nu era acolo. Au străbătut țara lui Benjamin și nu l-au găsit. Deci, ce se întâmplă aici? A zis, ok, sunt câte locuri aici sunt Efraim, țara lui Shalisha, țara lui Shaim.
sunt 3 locuri unde se duce. Deci, hai să mergem acolo. Se duce, nu-i găsește. Ok, hai să mergem acolo, se duce, nu-i găsește. Hai să mergem acolo, se duce, nu-i găsește. Fiecare om experimentează asta. Ai crezut că când vei avea bacul, vei fi cel mai fericit. Așa eram eu. Am crezut atunci când eram la liceu. Zic, când am bacalaureat, am atins scopul vieții. Gata, am reușit. După ce am avut bacalaureat, m-am dat seama, stai puțin, mai trebuie să merg la facultate. De ceea ce credeam că voi găsi când voi avea bacalaureat, nu am găsit. Am zis, gata, ok, o să fac facultate, voi avea o diplomă. Chiar într-un domeniu foarte bun. Petrol. Făcut facultate 5 ani. Când am avut diploma, bucuros, gata, sunt acum inginer. Dar m-am dat seama, stai, nu, acum trebuie să-ți cauți un job. E ok, hai să-mi caut un job. De fiecare dată când ajungi unde credeai că dacă ajungi acolo vei fi fericit, când ajungi acolo îți dai seama că fericirea care ți-a dat întâlnirea acolo nu e acolo. Sau împlinirea. Sau nu știu ce visai, îți dai seama că nu este acolo. Și când ajungi acolo zici, deci nu este aici? Ok, probabil o să găsesc acolo. Și te duci acolo. Și de fiecare dată parcă îți scapă printre degete ce credeai că ai prins. Gata, te-am prins acum. Nu sunt aici. Mai du-te în starea Cialișa, poate mă găsești. Nu sunt aici la un serviciu bun. Du-te, caută-mă la o casnicie, poate mă găsești acolo. Omul se duce, se căsătorește, ajunge acolo și zice, păi, nici aici nu ești. Nu, mai caut acolo. Te recunoști? Parcă erai aproape și ți-a scăpat. Fiecare în alergarea noastră experimentăm asta. Când alergăm după măgărițele, dar e normal să începem așa. Dar e greșit să continuăm așa. Când vezi că ai încercat asta, ai alergat după asta și uneori chiar unele lucruri chiar l-ai obținut, dar repede ți-ai dat seama că tot nu te împlinesc. Adică tot nu ai găsit ce credeai că o să găsești acolo. Pentru că alergarea după măgărițele e doar o alergare de pregătire. Și niciodată în viață nu stai tot timpul în pregătire. La un moment dat oprești pregătire și treci la ceea ce este adevărat. Dar poți să fii creștin și totuși să alergi încă după măgărițele. Dar fi sigur că niciodată măgărițele te vor împlini. Trebuie să ai o altă căutare. În textul care îl citim, Biblia spune așa. Ajunsese în țara lui Țuf când Saul a zis slugii care îl însoțea. Haide să ne întoarcem ca nu cumva tatăl meu, lăsând măgărițele, să se fie îngrijorat de noi. Sluga i-a zis, iată că în cetatea aceasta este un om al lui Dumnezeu, un om cu vază. Tot ce el spune nu poate să nu se întâmple. Haidem la el, dar poate că ne va arăta drumul pe care trebuie să apucăm. A alergat după măgărițele, nu le-a găsit. Și face un lucru înțelept. Hai să ne oprim, că nu merge. Dacă ai experimentat ce am povestit, adică ai zis, când o să am asta, când o să ajung acolo, o să fie bine. Ai ajuns acolo sau lucrul ți-a scăpat. Zici, ok, hai să încercăm altceva. Și tot s-a repetat. Știi de ce s-a repetat? Că la un moment dat tu să te oprești și să spui, ok, de fapt ceea ce caut nu este asta. Sau
nu procedezi bine, trebuie să caut altceva. Și cel care era cu el îi spune așa. El zice, hai să ne întoarcem înapoi. Că n-are rost alergătura asta, nu iese nimic. Dar cel care era lângă el zice, uite, aici stă un om al lui Dumnezeu. Tot ce spune se întâmplă. Hai să mergem la el. Poate ne va arăta drumul pe care trebuie să apucăm. E o schimbare de la măgărițele la drumul care trebuie să urmăm. De la măgărițele la drumul care trebuie să urmăm. În loc să alergi după măgărițele și vezi că nu i-a găsit sau i-ai găsit, dar nu te-am împlinit. E timpul să te oprești și să te duci la cineva care tot ce spune se întâmplă și numele lui este Iisus Hristos. Dar pentru ce să te duci la el? El să-ți arate drumul în care trebuie să mergi. Pentru că dacă el ți arată drumul și tu mergi pe drumul respectiv, cu siguranță vei ajunge la destinație. Pentru că în realitate, Saul nu a ieșit să caute măgărițele. Dumnezeu l-a pus în această alergătură. Saul, de fapt, alerga după ceva, dar care nu a înțeles ce este. Și mâine vom vedea după ce alerga și dacă de fapt și istoria lui Saul, scuze, și despre ce alerga de fapt cu adevărat. Dar vom continua mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze. Hai să ne rugăm. Tată, după ce alergăm, astăzi deschide-ne ochii să vedem dacă alergăm după ce trebuie. Dacă alergăm după măgărițele, care niciodată ori nu le vom găsi, ori nu vor aduce un răspunsul la ceea ce avem cu adevărat nevoie. Sau alergăm, sau căutăm ceea ce contează cu adevărat. Drumul care trebuie să-l urmăm. Călăuzește-ne, Doamne. Amin.